Bună, dragilor, și bine ați venit la canalul meu. Eu sunt Victoria și astăzi vă invit la o nouă lecție de tricotat. De data asta vom lucra această minunată căciulă cu torsade. Am lucrat căciula cu un merino, are 200 de metri pe 50 de grame și eu am lucrat căciula cu fir dublu, dar oricum este destul de subțirel. Vreau să vă arăt cam cât de subțire este firul. Elasticul am lucrat cu andrelele numărul 2,5. Apoi modelul am trecut pe 3,5, dar am lucrat modelul destul de strâns pe andrele. Deci diferența nu este destul de... Deci nu este deloc. Ochiurile sunt la fel, atât la elastic cât și la model. Doar că îmi place mie mai mult să lucrez strâns pe andrele și de aceea am mutat lucru pe andrele 3,5. Puteți lucrați căciula cu același număr de andrele atât și la elastic cât și la model fără nicio problemă. Deci dacă doriți o căciulă mai mare decât cea care am lucrat-o eu, pur și simplu folosiți un fir puțin mai plinuț. Deci firul meu este destul de subțire. Așa, am folosit, am montat 96 de ochiuri. Pentru model avem nevoie de un număr de 16 ochiuri, deoarece avem nevoie de două laturi, două torsade, să se repete, da? Câte o pereche de torsade. O latură este compusă din 6 ochiuri plus 2 ochiuri pe mijloc. La fel puteți, ca să măriți căciula, puteți lucra elasticul un ochi pe față, un ochi pe dos și între aceste laturi puteți să lucrați 3 ochiuri pe dos. Deci căciula automat devine mai mare. Dar pentru model aveți nevoie de aceste două perechi de torsade, da? O torsadă, 2 ochiuri sau 3 ochiuri pe dos, iarăși o torsadă, iarăși 3 ochiuri pe dos. Căciula în lungime are 21 de centimetri. Înainte de spălare avea 20, după spălare știți foarte bine, merino se mai lasă, deci am 21 de centimetri. Căciula cu acest fir subțire este pentru copii 10-14 ani, iar cu un fir mai grosuț lucrați pentru adulți sau montați, v-am spus, să lucrați câte 3 ochiuri între aceste torsade și automat căciula devine mai mare dacă lucrați cu un fir la fel de subțire. Andrelele fiind foarte subțiri, eu voi monta pe ambele andrele odată. Și montăm cu metoda clasică. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Și uite așa montăm noi 96 de ochiuri plus ochiul cu care vom uni lucrul. După ce am montat numărul necesar de ochiuri, da? Am nevoie să unesc lucrul. Ca să lucrez circular, eu având firul foarte lung, îl voi scoate pe undeva pe aici la jumătate, printre ochiuri. Îl îndoi puțin ca să-l pot apuca, da? Și pur și simplu îl trag. Și uite așa. Am îndreptat lucru ca să nu fie răsucit, da? Și acum unim lucru. Deci luăm primul ochi de pe andreaua dreaptă, iar primul ochi de pe andreaua stângă îl trecem peste el. Și uite așa am unit noi lucru. Îl trec pe andreaua
dreaptă înapoi și începem să tricotăm elasticul. Elasticul vom tricota 2 ochiuri pe față, 2 ochiuri pe dos, dar înainte de toate vreau să trag acest fir înapoi și nu voi folosi marcator. Deci trag firul, uite așa, și de acum încolo voi lucra circular și când voi ajunge aici la acest fir, voi ști că am lucrat rândul întreg. Și începem să lucrăm elasticul în 2 ochiuri pe față, 2 ochiuri pe dos. Iarăși 2 ochiuri pe față, 2 ochiuri pe dos. Deci mai am din primul rând ultimele 2 ochiuri pe dos. Da, eu am ajuns aici la firul lung. Acum trag iarăși firul. Este Andreaua în lucru. Și lucrăm următorul rând. Ochiurile practic se lucrează toate la fel. Ochiurile pe față se lucrează pe față. Iar cele de pe dos, noi le luăm de firul de aici din față. Da? Nu lucrăm de aici din față, ci luăm firul din spate. Să vă arăt așa. De aici. Lucrând ochiurile astfel, ochiurile vor ieși drepte, pentru că vom îndoi marginea căciulii, bata, și vom obține ochiurile atât pe față cât și pe dos la fel. Iar dacă veți lucra ochiurile pe dos din firul din fața lucrului, pe dosul lucrului vor fi ochiurile, uite așa, răsucite. Și când veți întoarce marginea, da, bata căciulii va arăta cu ochiurile așa. Plus la asta, dacă este lucru mai lung, lucru trage într-o parte. Deci haideți să vedem încă o dată cum lucrăm noi ochiurile pe dos. Deci avem ochi pe față, lucrăm normal din față, iar cele de pe dos luăm așa din spate. Da? Iarăși ochi pe dos și ochi pe față. Dacă aveți firul, andrelele cu fir de 40 cm, atunci veți pune aici un marcator, să știți când ajungeți la capătul rândului. Da? Și dacă lucrați căciula cu bata întoarsă, atunci va trebui să lucrați mai lunguță. Dacă lucrați căciula cu bata simplă, da? Puteți lucrați iarăși până la lungimea dorită. 7 cm, 8 cm, depinde de dorința fiecărui. Eu voi face cu bata întoarsă. Aici este un ochi pe față, un ochi pe dos, iar la cealaltă căciulă va fi 2 ochiuri pe față, 2 ochiuri pe dos. Lucrăm astfel până la lungimea dorită, indiferent că faceți bata întoarsă sau bata simplă. Elasticul meu are 14 cm. Așa. Acum ar trebui să trecem la model. Deci dacă doriți să lucrați elasticul fără să îndoiți bata, elasticul mai scurt, nicio problemă, lucrați, iese modelul la fel de frumos. Eu voi trece lucru pe un număr mai mare la andrele. Am lucrat până acum cu 2,5,
însă destul de lejer am lucrat ochiurile. Deci dacă voi trece pe numărul 3,5 voi lucra ochiurile fix pe Andreea, deci mare diferență nu este. Așa, hai să vedem cum iese modelul. Deci, pentru o repetare de model avem nevoie de 16 ochiuri. În schemă sunt 18 ochiuri. Deci au așa, aici 6 ochiuri. Ochiurile pe dos sunt 3, iarăși 6 ochiuri pe față și iarăși 3 ochiuri pe dos. Da, în total sunt 18. Eu voi lucra între aceste torsade, voi lucra doar 2 ochiuri, pentru că elasticul meu este 2 ochiuri pe față și 2 ochiuri pe dos și aș vrea ca aceste torsade, da, vedeți cum aici am făcut, am continuat cu o bucată de elastic să vă arăt cum vreau eu să încep acest model. Deci fiecare latură va începe cu 2 ochiuri pe față, apoi 2 ochiuri pe dos, 2 ochiuri pe față. Din astea 6 ochiuri eu voi forma latura, apoi torsada, iar între ele nu voi avea 3 ochiuri pe dos, ci doar 2. Dacă voi lucra 3 ochiuri în loc de 2 ochiuri pe dos, atunci modelul meu va devia și eu vreau să se suprapună, adică elasticul, după elastic fix modelul să-l încep. Dacă lucrați elasticul un ochi pe față, un ochi pe dos, nicio problemă, lucrați la fel ca și în modelul original, cu 3 ochiuri între aceste torsade. Primul rând îl vom lucra și este un rând de bază, nu este introdus în schemă. Deci, în primul rând, noi de la elastic trecem la model și vom lucra astfel. 6 ochiuri pe față, 2 ochiuri pe dos. Dacă doriți să lucrați 3 ochiuri pe dos și aveți elasticul un ochi pe față, un ochi pe dos, deci lucrați, puteți lucrați și 3 sau 4 ochiuri pe dos între aceste torsade. Astfel puteți jongla cu dimensiunea căciulii, da? Așa. Deci v-am spus, primul rând este de bază și nu este introdus în schemă. Deci lucrăm practic 6 ochiuri pe față, 6 ochiuri, 2 ochiuri pe dos, pardon. Acum trebuia la început primul rând să întorc rândul, să întorc lucrul de fapt și să lucrez ca cum ar veni pe dos. Pentru că această margine, după cum vedeți, este marginea mai frumoasă, ar veni marginea pe față, da? De fapt nu, asta este marginea cum am lucrat eu. Asta este marginea frumos lucrată, marginea de pe față. Și eu când voi întoarce bata, o voi îndoie. Îmi iese aici aceste ochiuri. Nu se prea vede, dar eu totuși vreau să o întorc. Ori întoarceți primul rând, da? Cum ați unit lucru, îl întoarceți lucru și lucrați invers, ori acum întoarcem lucru și ne vom întoarce cu lucru înapoi. Da? Și vom lucra așa. Firul ăsta e cam lung și haideți să începem așa. Primul ochi nu lucrez pentru ca să nu obțin o gaură foarte mare. Și lucrez al doilea pe față, 3, 4, 5, 6, apoi 2 ochi pe dos. Ați mai putea ridica aici un ochi dintre aceste două, ați mai putea ridica un ochi și să înmulțiți. De asta vom vedea pe parcurs, merită să ridicați ochii, să înmulțiți sau merge așa lucrat. Și iarăși lucrăm 6 ochiuri pe față, 2 ochiuri pe dos.
Uite, așa lucrăm tot rândul. Am terminat primul rând bază și acum începem să lucrăm modelul. Și modelul lucrăm în felul următor. Noi lucrăm cu două torsade, da? Deci o pereche. De asta avem nevoie de 16 ochiuri sau 18 ochiuri, cum este în schema originală. O torsadă o vom răsuci aici la început de 3 ori. Una o vom lucra doar pe față. Cele 6 ochiuri se vor lucra doar pe față. Iarăși una o vom răsuci, cealaltă va fi lucrată doar pe față. Și acum, primul rând, se lucrează astfel. Deci avem 2 ochiuri pe față, 2 ochiuri se iau nelucrate, firul în spatele lucrului, iarăși 2 ochiuri pe față. Aceasta este torsada în lucru. Și ca să o marcăm și să știm noi care este torsada în lucru, haideți să vă arăt. Luăm un fir de altă culoare. Asta doar la primul rând vom marca noi. Și pur și simplu lăsați așa firul. Deci aici știm că vom avea torsada în lucru. Iarăși 2 ochiuri pe dos, 6 ochiuri pe față. Asta pentru a ști la următorul rând care torsadă o aveam în lucru, la care am lăsat cele 2 ochiuri nelucrate și la care nu. Da? Deci nici nu avem nevoie de firul ăsta să-l legăm. După al doilea rând o vom scoate. Și iarăși avem 2 ochiuri pe dos. Și iarăși 2 ochiuri pe față. Haideți întâi să punem firul de altă culoare. Îl punem așa. Lucrăm 2 ochiuri pe față. 2 ochiuri se iau nelucrate. Firul în spatele lucrului. Și iarăși alte 2 ochiuri pe față. În total avem 6 ochiuri. Trecem firul marcator și îl lăsăm. Da? După ce facem prima sucitură, deja nu vom mai avea nevoie de aceste firi. Și lucrăm așa în continuare tot rândul. Deci următoarea latură se lucrează doar ochiuri pe față. Avem 6 ochiuri pe față. Și 2 ochiuri pe dos. Da? Lucrăm tot rândul până la capăt. Am terminat primul rând. Acum trecem la rândul 2. Uite, cam așa arată marcatoarele mele. Deci am o latură marcată, una nemarcată. Așa. De acum, această latură se împarte în două. 3 ochiuri și 3 ochiuri, da? Deci, un ochi din mijloc, cel nelucrat, da? Noi avem 2 ochiuri. Am spus să împărțim în două. Deci, ochiul din mijloc nelucrat se trece deasupra celor 2 ochiuri, da? Și merge spre dreapta. Iar celălalt merge spre stânga. Aici nu mai avem nevoie de o andrea ajutătoare. Le scoatem pe toate 3. Luăm primele 2 înapoi pe andrea, iar ochiul din mijloc îl punem primul. Și apoi le lucrăm pe față. 1, 2, 3. Așa procedăm și la celelalte 3 ochiuri. Scoatem cele 3 ochiuri, luăm ochiul din mijloc pe andrea, iar cele 2 se trec pe dedesubt și se pun înapoi pe andreaua stângă. Și le lucrăm pe față.
Și de acum încolo puteți scoați și firele astea marcatoare, pentru că puteți orienta după aceste sucituri. Așa, avem 2 ochiuri pe dos și 6 ochiuri pe față. Deci, practic lucrăm așa până la capătul rândului. 2 ochiuri pe dos. Haideți să vă mai arăt o dată la această altă latură. Deci avem următoarea latură. Ochiul din mijloc, cel nelucrat din rândul anterior. Deci ochiul din mijloc se trec peste cele 2 ochiuri. Da? Tot timpul ochiul din mijloc trece pe deasupra. Da? Trece deasupra celor 2 ochiuri spre dreapta, celălalt ochi trece deasupra spre stânga. Iarăși scoatem 3 ochiuri, le luăm pe primele 2, ochiul din mijloc îl punem pe andreaua stângă înapoi și le lucrăm pe față. 3 ochiuri. Scoatem și celelalte 3 ochiuri. Aici întâi luăm ochiul din mijloc, iar cele 2 trec pe dedesubt. Și iarăși le lucrăm pe față. Două ochiuri pe dos. Și 6 ochiuri pe față. Avem prima sucitură, deci primul rând am luat ochiuri nelucrate, al doilea rând am făcut sucitura, da? Și aceste 2 rânduri se repetă de 3 ori. Aici lucrăm ochiurile la fel pe față, iar aici mai facem o sucitură, 2, da? În total 3 sucituri. Lucrăm până în capăt, apoi urmează un rând. Haideți că lucrați până în capăt și la următorul rând mai explic o dată. Deci acum suntem la rândul 3. Și după cum v-am spus, rândul 1 și 2 se repetă de 3 ori. Deci avem 2 ochiuri pe față, se iau 2 ochiuri nelucrate, firul în spatele lucrului și iarăși 2 ochiuri pe față. Aici unde am avut această sucitură. Apoi urmează 2 ochiuri pe dos și 6 ochiuri pe față. 3, 4, 5, 6. La următorul rând faceți acea sucitură, da? Din ochiul din mijloc. Apoi iarăși un rând cu ochiuri ridicate, nelucrate, 2 ochiuri. Și iarăși o sucitură. Deci în total veți avea 3 sucituri. Și urmează modelul în cealaltă parte, cealaltă latură de fapt. Am lucrat cele 3 sucituri. Ultimul rând a fost cu sucituri. Acum urmează un rând cu ochiuri luate, cele 2 ochiuri luate nelucrate. Deci nu le vom lua din această latură, ci vom schimba cu locul în latura următoare. Și primul rând se lucrează astfel. 6 ochiuri pe față. Deci această latură vom lucra 6 ochiuri pe față, 2 ochiuri pe dos și acum 2 ochiuri pe față, 2 ochiuri nelucrate, firul în spatele lucrului și alte 2 ochiuri pe față, 2 ochiuri pe dos. Astfel lucrăm tot rândul. La următorul rând facem sucitura. Așa, urmează acum 6 ochiuri pe față. 4, 5,
6, 2 ochiuri pe dos, așa, și iarăși latura de 6 ochiuri se împarte în două, da? 3 ochiuri le scoatem de pe Andreea, primele două le iau înapoi pe Andreea, iar ochiul de mijloc îl trecem deasupra și îl punem pe Andreea stângă înapoi. Și le lucrăm pe față. 3 ochiuri pe față. Scoatem celelalte 3 ochiuri. Acum iau ochiul din mijloc și celelalte două le trec de desubt și le pun înapoi pe Andreea. Și le lucrăm pe față. 2 ochiuri pe dos și iarăși alte 6 ochiuri pe față. Și uite, de acum încolo facem 3 sucituri aici, da? Latura, această latură se va lucra drept cu 6 ochiuri pe față. Facem cele 3 sucituri la următorul rând, iarăși schimbăm cu locul. Vom obține aici sucituri, aici ochiuri drepte, aici ochiuri drepte. Da? Deci noi suntem acum aici. Am făcut prima sucitură și de acum încolo lucrăm pe față până la ultimul rând. Deci ultimul rând din model este cu sucitură, da? Ați lucrat sucitura și după aia schimbați cu locul și lucrați 2 ochiuri pe față, 2 ochiuri luate, iar 2 ochiuri pe față. Aici lucrați 6 ochiuri pe față. Lucrăm astfel până la lungimea dorită. Mie mi se pare că este destul de finuț, de frumos. Mă gândesc că un fir mai gros are și la fel de frumos. Eu am ajuns la lungimea dorită și am 20 cm cu bata îndoită, da? Deci am 20 cm. După spălare, mere nu se mai lansă. Ochiurile se vor aranja. Căciula va arăta, uite așa. Și acum să începem să încheiem căciula. Și vom încheia câte 2 ochiuri din fiecare latură. Deci vom lucra 2 ochiuri la un loc la începutul laturii, 2 ochiuri la un loc la sfârșitul laturii, apoi iarăși 2 ochiuri la un loc din latura aceasta, 2 ochiuri din această altă latură. Odată la 2 rânduri. Deci un rând vom lucra cu scăderi și un rând vom lucra simplu ochiurile așa cum vin. Întoarcem primele 2 ochiuri și le luăm la un loc. Uite așa. Lucrăm 2 ochiuri pe față și 2 ochiuri la un loc spre dreapta. 2 ochiuri pe dos. Și iarăși întoarcem ochiurile pentru a le lua spre stânga. Iarăși 2 ochiuri pe față și 2 ochiuri la un loc spre dreapta. Iarăși 2 ochiuri pe dos. Lucrăm tot rândul, apoi un rând fără scăderi. Lucrăm așa cum vin. Și vom avea 4 ochiuri pe față, 2 pe dos. 4 ochiuri pe față, 2 ochiuri pe dos, da? Al doilea rând cu scăderi. După ce am lucrat rândul simplu, da? Așa. Acum iarăși întoarcem primele 2 ochiuri din această latură. Le întoarcem așa. Le luăm la un loc, iar ultimele 2 ochiuri le luăm spre dreapta.
două ochiuri la un loc, două ochiuri pe dos, pardon, iarăși întoarcem ochiurile, le îndreptăm și le luăm la un loc spre stânga, două ochiuri la un loc spre dreapta. Iarăși două ochiuri pe dos. Așa lucrăm tot rândul, apoi urmează un rând să lucrăm două ochiuri pe față, două pe dos, două pe față, două pe dos, fără scăderi. Da? Deci v-am spus, scăderile lucrăm odată la două rânduri. Al treilea rând cu scăderi. Acum avem două ochiuri pe față, două pe dos, două pe față, două pe dos și vom lua ochiurile, doar primul ochi din model îl vom întoarce și vom lua două ochiuri la un loc pe față, apoi două ochiuri la un loc pe dos. Iarăși două ochiuri la un loc pe față, două ochiuri la un loc pe dos. Iarăși putem să le întoarcem și pe ambele, două ochiuri la un loc pe față, două ochiuri la un loc pe dos. Am lucrat cam strâns și așa. Uite așa ies nouă scăderile frumos aranjate toate ochiurile. După acest rând mai lucrăm un rând ochiurile așa cum vin, un ochi pe față, un ochi pe dos, apoi le vom trage printr-un fir și le vom lega. Așa, am rămas cu 24 de ochiuri. Dacă vi se pare că sunt cam multe, mai puteți lucra un rând cu două ochiuri la un loc, da? Și veți rămâne cu 12 ochiuri. Acum eu am rupt firul, nu am rupt foarte lung, am rupt firul, l-am introdus în urechea acului și vom lua toate ochiurile, vom trece acul prin toate ochiurile. Uite așa. De obicei se folosește alg de tricotaj, dar abia săptămâna viitoare voi putea folosi acele mele. Le aștept cu drag. Așa. Și mai am câteva aici. Toate ochiurile le-am tras. Acum pur și simplu le strâng. Introduc acul prin această gaură și îl dau prin spatele lucrului. Iar acum vom coase dus întors de câteva ori pentru a întări această cusătură. Așa. Când vă întoarceți înapoi, nu introduceți acul exact de unde a ieșit firul, ci peste un ochi sau două. Uite așa. Eu cred că este suficient. Îl voi tăia, dar voi lăsa vreun centimetru. Voi lăsa de la cusătură. Cam atât a fost pentru astăzi.
Eu vă mulțumesc că mă urmăriți, sper că v-a fost de folos acest tutorial, aștept comentariile voastre, iar până la următorul tutorial vă urez mult spor și v-am pupat!